Bună și bun venit într-un nou vlog. Astăzi, după cum v-am promis, deși se înserează imediat, dar după cum v-am promis, vreau să fac acel proiect și o să vă spun imediat ce este, dar întâi vreau să vă arăt că atunci când am fost la Ocean, am găsit niște felicitări, care sincer au fost destul de scumpe, dar m-am gândit că vreau să le am în acest proiect. Așa că aceasta e una dintre ele și pe deasupra aici are catifea. Ele au fost 13 lei, cred că da. Și așa arată înăuntru. Fiecare a venit cu plicul aferent. Aceasta e a doua și așa e înăuntru. Și cu un plic așa auriu. Apoi aceasta care sincer îmi dă exact vibe-ul de cum aș vrea să fie decorațiune de Crăciun anul acesta și bradul cam cum aș vrea să-l fac, dar pentru că nu am găsit bleu acesta așa deschis, nu cred că voi mai face, cred că până la urmă voi împodobi bradul la fel ca anul trecut și ca în alți ani. Și aceasta este ultima și aici avem panda. Și așa arată în interior cu acest plic roșu. Acum, o să vă vorbesc despre următorul proiect. În Vlogmas, de obicei, deschideam acel calendar de advent și l-am și acum, acel ceai pe care o să-l deschid începând cu prima zi din Vlogmas, dar m-am gândit că acest calendar de advent ne-ar fi de ajutor să ne amintim de-a lungul anilor cum am petrecut această perioadă premergătoare Crăciunului și ce am făcut cu familia. Sau singuri, de ce nu? Așa că mi-am scos o parte din felicitările pe care le-am primit de la prieteni și cu acestea vreau să fac un fel de jurnal la care o să adaug și aceste felicitări, deși inițial vreau să folosesc doar felicitările pe care le-am primit, dar pentru că îmi plac foarte mult astea o să le pun și pe acestea printre ele și o să fac un jurnal. Fiecare felicitare, sunt 24 de felicitări cu numărul vlogmasului de la 1 la 24 și fiecare felicitare va avea o activitate. Acum, aceste felicitări pe care le am sunt scrise. Aceasta este de la Pia. Dar, sincer, aș vrea să țin scrisul ca să-mi amintească și de fete și de oamenii care mi-au trimis felicitările și de anul în care mi le-au trimis. Așa că eu o să pun o hârtie aici și nu o să acopăr scrisul, dar dacă nu vă place scrisul, puteți să acoperiți cu o hârtie pe care de fiecare dată când voi face câte o activitate, o să scriu și despre ea și o să pun un element din acea activitate acolo. De exemplu, mă gândesc să fac fulgi din aceea de nea din hârtie, așa că unul din fulgi, o să scriu și despre activitate pe hârtie, dar unul din fulgi va fi pus pe această felicitare. Și alte activități o să vedeți în prima zi de Vlogmas, o să fac, pentru că nu am pus exact cap la cap toate activitățile, doar mare parte din ele sunt gândite și deja am toate planurile, dar în prima zi de Vlogmas o să vă pun fiecare activitate în parte, ca eventual să mergeți să vă luați unele obiecte dacă nu le aveți, deși, sincer, nu aș vrea să cumpărați absolut nimic pentru chestia asta, așa că de asta mă gândesc să văd cum fac ca să folosim cât mai mult obiecte pe care le avem.
Acum, aceste felicitări, nu știu dacă vă amintiți, dar am făcut un jurnal de vision board cu acele felicitări și le-am lipit cu bandă din aceea și textilă și washi tape, dar pentru că sunt foarte multe s-au dezlipit acelea. Tipul acela de legătură între felicitări sau între hârtii ține dacă sunt puține. Însă la acel vision board am destul de multe, așa că nu vreau să se întâmple și la acest proiect și o să le cos. Iar coperta, de asta zic că nu trebuie să cumpărați absolut nimic și să căutați prin ceea ce aveți. Am această cutie de la Avon, cred că de 15 ani, poate chiar mai mult de când am fost reprezentant Avon, și e cu steluțe, e așa pe argintiu, așa că mă gândesc să fac această, să tai această cutie și să o transform într-o copertă. Și eventual unele chestii, de exemplu cum scrie Avon aici, să acopăr și o să vedem. Dar asta o să fac astăzi și o să cos cu voi felicitările. Mi-am scos și chestiile astea pe care le-am luat anul trecut, nici nu mai știu de unde, dar pentru stenciluri. Că poate o să folosesc, eu știu, și stenciluri. Însă decorarea, deci ceea ce voi face astăzi, fac coperta și o să pun, în timp ce o să cos și paginile aferente fiecarei felicitări. Pentru felicitările pe care le-am cumpărat noi nu o să pun pagini, deci acelea vor rămâne așa cum sunt. Iar decorarea paginilor acelora și făcutul activității va fi în fiecare zi din Vlogmas. Acum sper să mă pot și ține de ele. Da. Asta e. Sper să mă pot ține de ele. Așa că o să încep să vă arăt cum se cos aceste felicitări. Masa mea e plină și cu chestii de toamnă și cu chestii de iarnă. Deci un total amalgam. Așa că nu vă speriați. Asta este. Pe masa unui crafter sunt de toate. Dar, încă un lucru ce vă mai trebuie pentru chestiile astea. Eu am ața asta de macrame și în multe tutoriale pe care le-am văzut pe YouTube și o să vi le și las linkurile la tutoriale de unde m-am inspirat, foloseau ață din aceea subțire, dar se tot încurca și ziceau că trebuie să folosești ață ca să nu se încurce din aceea dată cu ceară de albine, dar cred că o ață așa mai groasă va fi ok. Am și un ac mai gros, nu știu exact ce am făcut cu acul acela, aveam un ac curbat, acela e pentru cusut cărți și diverse chestii din astea de jurnale, dar îl am pe acesta care are această ureche foarte groasă, mare, și este așa gros la capăt, așa că o să-l folosesc pe acesta. Am și chestia asta de introdus ața în ac, nu e foarte bună, dar asta este. Penseta și chestia asta cu care întind hârtia. Această sulă, cred că așa îi zice, care dai găuri, foarfecă și am lipiciul acesta, White Craft Glue. Inițial vroiam să acopăr coperta aceasta cu material, dar nu cred că voi face asta, pentru că e și mult de muncă și nu vreau să fie foarte complicat nici pentru voi, nici pentru mine. După cum vedeți, masa mea e plină, dar să pun asta aici. Vreau să vă arăt câteva cărți sau lucruri pe care le-am scos pentru acest proiect. Am cartea aceasta, care e
de pe vremea comunismului, pe care am luat-o de la un anticariat cu 5 lei de aici din Sibiu, și am găsit un cântecel vechi care se cheamă Săniuța. Și aș vrea să rup această pagină și să o pun pe într-una din aceste felicitări. Acum și cu lumina. Da, deci o să rup această pagină. Pe spate e semaforul. Nu știu, unele cântece le știam atunci când eram mică, dar în fine. Aceasta cu săniuța o să o folosesc pentru că este singurul cântecel de iarnă și restul cărții o să-l folosesc la jurnalul acela al comunismului, care cred că va fi în ianuarie. Apoi am cumpărat de la Meridian, nu, de la Mandarin, această carte cu rețete. Vreau să fac ori în ultima, ori în penultima zi ceva rețete de prăjituri și o să decupez din ea, nu o să respect rețetele de aici, oricum sunt în germană, dar eventual o să decupez imagini sau diverse chestii care intră în aceste felicitări, eventual în cea mai mare, sau o să tai o astfel de imagine și o să o pun într-unul din plicuri. Apoi am scos chestiile astea pe care le-am luat de la Jis, cred că, anul trecut, și nu se lipesc pe geam. Și mă gândesc să le folosesc în decorarea acestui jurnal. Și am și chestia asta, cartea aceasta pe care am luat-o acum, și unele, de exemplu, acesta cu Make Your Own Kind of Magic, cred că s-ar potrivi foarte bine și eventual să îl colorez cu ceva cam acuarelele acestea care sunt așa pastelate. Și poate mai găsesc unele chestii care îmi inspiră, eu știu, cuvinte care inspiră Crăciunul sau ceva, o să văd. Dar inițial pentru prima pagină am luat. Una din pagini o să folosesc acest caiet vechi pe care l-am găsit la ai mei și care are paginile acestea tot așa de vintage, pentru că aș vrea să fie un jurnal așa între vintage și modern, ca să ne aducă aminte și de copilăria unora dintre noi, sau poate cei care sunt tineri să vadă cum au fost Crăciunurile părinților, bunicilor, de ce nu. Am și hârtia aceasta transparentă, calcul acesta, și poate o să folosesc una din ele. Această carte tot de la Mandarina am luat, nu, asta am luat de la Second cu 8 lei și arată diverse chestii, cum se fac. Poate o să folosesc din ele și pentru activitățile pe care le voi face, ca să decupez și voi vedea. Am hârtia aceasta colorată și mă gândesc că aceasta aș vrea să o pun între pagini și mai am și acest caiet cu Frozen și îmi plac, sunt și imagini de toamnă, dar și imagini de iarnă, cum e acesta. Și ar merge să și scrii peste ele și mă gândesc că o să folosesc din ele. Nu e hârtia chiar foarte subțire, e așa între carton și hârtie, dar eu zic că e ok. Un alt caiet pe care l-am scos este acesta cu diverse culori. Nu e chiar crăciunistic, de fapt nu e crăciunistic deloc, dar mi se par
niște pattern-uri de bază, așa că acesta cu roșu, de exemplu, roșu-verde, aș putea să folosesc, dar v-am zis că aș vrea să lucrez mai mult cu roz și albastru. Voi puteți alege ce culori vreți, ce culori vă inspiră. Nu trebuie să faceți nimic cum zic eu. Așa că o să rup, îmi place chestia asta. Nu o să folosesc tot cartonul. Și bleu acela, iar mi-a plăcut. Să văd unde este. Cred că din acesta mai am. O să caut prin cele prin hârtiile pe care le-am folosit pentru jurnale, pentru că eu zic că mai am din cartonul acesta cu pătrățele. Apoi am scos aceste două caiete, parcă știam că am mai multe cu Crăciun, dar astea două cu imagini așa crăciunistice, pentru că pe spatele acestei cutii, care e albă, aș vrea să lipesc, să se vadă ceva din aceste pagini care să dea a Crăciun. Și acum să ne ocupăm de cusut. Opa! Chestia asta am scos-o, dar nu o să o folosesc pentru că este mult prea mică. Haideți că vorbesc foarte mult. Încă un lucru pe care l-am mai scos sunt blingurile acestea, în care am chestii de Crăciun și astea îmi dau așa vibe de globulețe. Și mai aveam unele cu brăduți, da, brăduții aceștia. Pe acestea o să le folosesc. Aș putea să folosesc acestea care sunt așa cu roz și bleu. Ok. Și un alt lucru pe care l-am mai scos sunt stickerele, dar nu cred că o să le scot acum. Am stickerele cumpărate anul trecut de Crăciun și pe care vreau să le folosesc. Nu mai știu exact, cred că numai acestea sunt. O să mă uit să văd ce mai am de Crăciun, dar eventual când o să decorez și astea o să le folosesc și pe perioada vlogmasului, deci nu neapărat acum. Ok, o să aleg hârtiile, de fapt, da, hârtiile care vor fi de început și de sfârșit. Și aceasta e mult prea mică. Acestea o să le folosesc în interiorul jurnalului. Este aceasta. Sincer, cred că mi-ar place asta să fie la sfârșit, pentru că apoi vine data de 25 și practic e Merry Christmas și da. Cred că asta o să o folosesc la final și atunci voi vrea ceva care să facă tranziția între chestia aia și acel roz albastru pe care îl vreau. Oh, și asta îmi place, că e așa pastelat cu globuri, dar parcă nu știu dacă vreau. Oh, și asta e frumoasă. Pentru prima și ultima pagină am convenit la aceste două imagini. Mi se pare că merg împreună și
sunt cât de cât și în gama culorilor pe care le-am gândit. Pentru cotorul acesta se îndoaie și este destul de moale, așa că vreau să-l fac mai gros și atunci o să lipesc pe el un carton și din acest caiet de la Lidl, care are cartoane cu grosimea de 200, sper că vedeți, 70 GSM, deci sunt destul de groase. Am luat grenaul acesta care mă gândesc că merge așa și voi tăia exact pe dimensiunea acestei coperți, însă mai întâi o să tai coperta să văd cum vine. Până la urmă, ca un hint așa, am folosit cutterul ca să îndrept marginile, pentru că farfeca nu a tăiat foarte drept, așa că acum e totul drept. Am lipit chestia asta aici și arată mult mai bine. Pe spate o să lipesc tot cu super glue, Doamne, cu craft glue, una din benzile acelea pe care le-am cumpărat de la magazinul chinezesc și mă gândesc ori la asta albastră, ori la aceasta, nu știu exact care va da mai bine. Mă gândesc să le lipesc acum. Până la urmă, cred că o să fac jumătate. Ca să nu se vadă marginea aceasta, dar oricum se vede. Sau să încerc și cu asta, sau să încerc cu ceva dantelă. Ok, am
lipit cât de cât și pentru că aici pe margine, după cum vedeți, nu stătea și încă nu stă, dar asta este. Am folosit capsatorul și cred că o să capsez chestia asta ca să nu zboare. Capsele acestea sunt foarte micuțe și de-abia se văd. O să las să se usuce și sincer îmi place tare mult cum a ieșit. Nu știu cum o să fac aici pentru că arată așa destul de vechi această pungă și în unele locuri e cam pătată, dar o să văd cam cum intervin ca să nici nu afectez fulgii aceștia de nea. O să văd. Dar overall îmi place cum arată și mă bucur că m-am gândit să suprapun această dantelă, scuze, cu banda aceasta pe care am luat-o. Sper că vedeți pentru că nu mai e lumină. Trebuia să măsor chestiile astea înainte să lipesc toate nebuniile și nu găsesc creionul. O să măsor fiecare din aceste două pagini pe care le-am ales pentru a se lipi pe această parte și o să le măsor. Am aranjat prima și ultima pagină de care voi lega aceste felicitări și acum o să aleg cea mai mică felicitare din toate felicitările pe care le am aici. Aceasta este doar prima parte, așa că mă gândesc să prind cu ași tape o altă pagină sau hârtie din aceasta care are, cred că un carton ar fi bine, din imaginile acelea pe care le am cu iarna și până la urmă cred că aceasta va fi cea mai mică. Deci pe aceasta voi lucra, că nu cred că am una mai mică, ba da. Și aceasta este la fel de mică. Aceasta este mult mai înaltă. Aceasta este cea mai înaltă. Aceasta care este albă așa, am folosit acest un șervețel din acesta pentru prăjituri pe care l-am luat tot așa de la Mandarin. Ok, acestea sunt mari. Deci acestea două sunt cele mai mici și au aceeași înălțime. Așa că o să o folosesc pe aceasta pentru template și pe aceasta o să o pun, o să o fac și pe ea tot ca și felicitare. Am ales această imagine și cred că merge așa și coloristic și o să, tot așa, o să o tai pe dimensiune, dar ca și lungime o să o tai puțin mai lungă, pentru că vreau să lipesc partea aceasta de felicitarea existentă. Ok, și să vină undeva aici.
cât aștept să se usuce chestia asta, o să măsor pe această felicitare 5 găuri, adică o să împart felicitarea odată în două și apoi, dacă îmi găsesc și creionul, scuze că se mișcă, dar din păcate asta este, deci are 10 cm, deci odată am pus la 5, apoi pun încă la 3 și la 1, să fie din 2 în 2 cm și să las de o parte și de alta 1 cm. Sper că vedeți. Și acum mi-am adus chestiile astea. Le pun sub felicitare, iau sula și în mijlocul fiecărei găuri, fiecărui punct dau câte o gaură, exact pe mijlocul felicitării, și avem 5 găuri. Iar această felicitare o voi folosi ca și template. Pe aceasta o voi folosi ultima și o să pun felicitarea cât de cât să fie în mijloc, nu neapărat măsor, pentru că o să ne ia veșnicia, dar așa ochiometric. Ok. Și acum o să dau găuri în fiecare din aceste felicitări. Și așa arată pe spate. Am pus și hârtiile în felicitări și acum vreau să le aranjez așa cum le voi coase și o să încep cu aceasta. Aș vrea să o las pe final pentru că va fi ultima zi de Vlogmas și atunci cred că unul din plicurile acestea roșii este al ei, atunci o să fie ultima zi, deci aceasta va fi înainte de această pagină, care deci va fi așa. Ok. Și voi începe să încep cu acesta sau cred că o să încep cu felicitarea care îmi place și anume aceasta. Sper că vedeți și sunt în cadru. Și voi pune, voi așeza felicitările în funcție de cum vreau să fie. În acestea am
pus și hârtiile aferente, deci voi coase împreună cu ele. Cred că avea și plic undeva acea felicitare, dar nu contează că nu vreau să fie una după alta. Am acul acesta, care e special pentru cusut cărți sau jurnale, însă merge orice ac, nu e nevoie să-l aveți pe acesta. Am pus ața aceasta de macrame, nu știu dacă e chiar cea mai bună, dar asta m-am gândit că e mult mai groasă decât ața aceea normală și am făcut un nod. Acum, acest tip de cusătură, deci acestea sunt felicitările pe care vreau să le cos. Acest tip de cusătură pleacă de jos în sus, deci trebuie să țineți cont atunci când începeți să coaseți că trebuie să plecați de la partea pe care o vreți de desubt. Adică eu am partea aceasta deasupra, o să întorc toate felicitările acestea și o să încep cu partea aceasta de jos, pentru că el va veni de jos în sus cusătura. O să vedeți când vă explic acum, o să înțelegeți ce vreau să zic, că am făcut acum și am desfăcut, pentru că acum am realizat că de fapt trebuie pornit de jos în sus, nu de sus în jos. Deci sunt găurile de sus în jos. Se pleacă din prima gaură, cea de sus, din afară. Se intră înăuntru și a avut grijă ca acest nod să rămână în afară. Se intră în a doua gaură, se iese și trebuie tras foarte, foarte bine, să fie cât de întinsă ața. Apoi în a treia gaură și tot așa până în ultima gaură și acum ne reîntoarcem prin spațiile libere. Deci reintrăm prin aceleași găuri, dar să fie cusătura prin spațiile libere, însă a avut grijă să nu intrăm cu acul prin ața deja existentă. Sper că am fost explicită, că nu, explicația nu e punctul meu forte. Eu o să vă las și linkul la videoclipul acela de unde m-am inspirat. Acum am ajuns în ultima gaură, reintrăm în ea și aici reintroducem acul pe sub ața existentă și facem un nod. Și ca să fie nodul ok, eu o să mai fac un nod, o să mai introduc acum încă o dată prin acea buclă și reieșim cu acul prin aceeași gaură. Reintroducem acul prin ața aceasta de afară și tot așa facem un fel de nod și acum luăm următorul element care va veni peste prima pagină, acest plic îl am eu și reintroduc acul prin această gaură din plic, care va fi prima gaură, scot prin a doua gaură deci scot prin a doua gaură și acum suntem aici.
introduc acul pe sub ața de deasupra găurii și ies cu el pe sub ața de sub gaură. Și reintroduc acul în a doua gaură, de unde am ieșit. Și așa se atașează una de alta aceste felicitări. Sincer, mi se pare foarte puternică cusătura aceasta, așa că sper să țină. Acum, deci am ieșit cu acul prin a treia gaură, reintroducem prin partea de deasupra și ieșim pe ața de dedesubt. Iar ne întoarcem în aceeași gaură și intrăm în următoarea. Vă mai și zgâlțăi puțin. Se tot învârte ața. Acum iară pe deasupra, iar pe dedesubt. Reintrăm prin aceeași gaură, ieșim prin ultima gaură și aici nu avem decât o singură ață, aceasta de deasupra, intrăm pe sub ea și ieșim prin felicitarea pe care o aveau deasupra și anume în ultima ei gaură. Deci în gaura cea de jos. Deci așa. Mă întorc înapoi în gaura de deasupra. Și intru pe sub ața de deasupra, ies pe sub ața de dedesubt și mă reîntorc în gaură, dar să nu intru prin ață. Acum ies iar prin această gaură de deasupra, iar pe sub ața de deasupra ies pe sub ața de dedesubt. Și mă reîntorc și tot așa repetați procesul la toate celelalte felicitări. Am ajuns la ultima gaură. Bag doar, stați să mai reîntorc ața, bag pe sub această ață de jos pentru că numai ea este și iau următoarea felicitare. Și tot așa până terminăm toate felicitările. Dacă ați ajuns la finalul aței, ceea ce se va întâmpla cu siguranță, am intrat înăuntru aici și fac un nod, la fel ca cel pe care l-am făcut la început. Și voi tăia ața. Sincer, asta de macrame nu mă încântă, că nu prea ține nici nod, nici nimic. Ca să încep,
bag acul prin prima gaură de la ultima felicitare pe care am adăugat-o, astfel încât acest nod să fie pe interior. Și atașăm următoarea felicitare, pentru că nu cred că v-am arătat și cum se face dacă sunt mai multe, iar aceasta are hârtia și cred că vreau ca hârtia să fie pe mijloc ca să pot să introduc. Intru în prima gaură, trebuie să cuprind și hârtia și felicitarea. Și ies prin a doua gaură. Și aici nu mai am ața aceasta, am aceste bucle. Intru pe sub prima buclă, adică bucla de sus. E mai greu. Și mă reîntorc pe sub bucla de jos. Și reintroduc acul în cea de-a doua gaură pe unde am ieșit. Și acum reiau procesul. A treia gaură. Am ieșit. Pe sub bucla de deasupra. Și ies pe sub bucla de dedesubt, dacă o și găsesc. Ei, na. Aici. Ok. Și mă reîntorc în aceeași gaură. Cu grijă să nu ieșim pe sub, uitați cum am făcut eu aici, nu prin ață. Deci se reintră prin gaură, dar nu prin ață. Și tot prin ață am nimerit. Și asta ca să putem trage de ață, să întindem cât de bine se poate. Apoi reintru prin următoarea gaură și tot așa. Am reușit să cos, sincer mi-a luat o veșnicie, cred că sunt foarte înceată și un lucru pe care nu l-aș mai face de data viitoare și pe care vă zic să nu-l faceți, e să prindeți și plicurile, poate și din cauza că ața a fost foarte groasă sau s-a rupt hârtia de multe ori și mi-a luat foarte mult timp. În orice caz,
mi se pare cusătura destul de rapidă și cred că o să fac și la felicitările celelalte, dar fără plicuri, v-am zis. Iar acum, o altă problemă pe care am descoperit-o în timp ce coseam, faptul că acest cotor este mult mai mare decât chestia asta. Trebuia să măsor și cred că numai jumătate din cât era cotorul trebuia să tai. Deci practic acum dacă lipesc va fi mai... Nu se va închide foarte bine chestia asta, va rămâne golul acesta aici. Așa că asta o să o păstrez ca și copertă pentru alt jurnal sau pentru altceva și o să fac o altă copertă din cartonul acesta pe care l-am de la un cearceaf de pat și o să pun să văd în primă fază cam cât să las. O altă problemă e că nu tăiasem foarte bine, foarte drept cutia aceea și partea de jos e puțin mai mică decât partea de sus. Mă refer la cartoanele acestea. Cred că o să las cam până aici. O să pun un semn. O să mai găsesc ceva pe aici. E deja ora 12 noaptea. Ok, iar acum o să îndoi ca să văd până unde vine și apoi o să reîndoi aici. Așa ar fi trebuit să fac și cu cealaltă cutie, dar din păcate nu am făcut. Le-am tăiat la nivel pentru că era una mai scurtă, una mai lată și am măsurat până la urmă. Aici am 15,5, aici 4 și aici trebuie să am iară 15,5. Prefer să măsor pentru că era mult mai lungă chestia asta. Până la urmă trebuia să tai porțiunea asta toată. Pentru a acoperi partea asta, m-am gândit să folosesc acea hârtie pe care, de ambalat, pe care am luat-o de la Mandarin și o să tai o bucată, nu foarte mare, dar vreau să o îndoi pe partea cealaltă, deci cred că o să tai o bucată și să las și porțiuni cam atât. Uite. Nu mai am spațiu. Ajutor. Am tăiat porțiunea asta și o să o întorc pe spate
Nu contează cum pun care va fi partea pe care, adică aici nu contează în ce direcție îl pun, însă la colțuri o să tai pe colț așa, pentru că voi îndoi marginile și să se vadă colțurile frumos. Ok. Cam așa ar veni. Însă nu știu dacă o să mai pun lipit și pe față. Sincer, n-aș mai pune. Pentru că se pare că iese așa urât. Da, cred că nu voi mai pune. Și îl voi lăsa pe el să se îndoaie. Perfect. Acum o să pun tot sau cred că o să lipesc cu lipiș din asta pentru că nu prea mai am din ăla și nici nu se mai găsește, n-am mai găsit. Trebuie să văd online dacă mai găsesc, că sincer am luat alte lipiciuri și nu sunt la fel de bune ca și ăsta. Acum o să dau cu acest craft glue pe spatele primei pagini, de fapt pe prima pagină pe care o avem aici. Și o să dau cu mult craft glue din acesta ca să fiu sigură că ține, dacă mai am. Ok. Așa. Luăm prima pagină și aducem coperta. Sper că e în poziția în care vreau să fie. Și așa arată acest calendar de advent pe care l-am creat cu felicitările și se poate deschide și se poate scrie foarte ușor în el, se pot face lucruri aproape drept. Bine, acum nu o să-l apăs foarte tare ca să nu se dezlipească, că încă nu este uscat, dar după cum vedeți este aproape plat. Ceea ce mai vroiam să fac și o să fac acum ca și încheiere la video, nu o să mai pun pe spate cum am decorat jurnalul celălalt. O să-l las așa pentru că îmi place cum arată hârtia aceasta, dar aș vrea să scriu pe el. Aș vrea să scriu aici calendar de advent și eventual
Vlogmas 2025. Mi-am adus literele, acestea sunt fix pentru Vlogmas, după câte văd. Așa că o să pun pe fiecare felicitare câte un sticker din acesta. Și aici am litere, dar nu știu dacă o să scriu cu acestea sau mai am unele. Le-am căutat, nu le mai găsesc, erau unele cu alb și negru. Dar le-am găsit pe acestea și poate le folosesc și pe acestea. Însă vreau să le scriu pe o hârtie care să fie neutră. Deci o să tai și mă gândesc unde să pun. Și am forfecuța aceasta pe care am luat-o de la Lidl, sunt din acestea de copii. Și vreau să tai foarte puțin, nu vreau să tai mult din margine. O să iau stickerul acesta. Sper să intre aici, da. Pentru că nu vreau ceva foarte mare, că oricum pagina este destul de aglomerată, așa că nu vreau decât chestia asta. Și pe fiecare felicitare din aceasta, dar în interior o să lipesc câte un număr din asta. Și așa arată acest calendar de advent. Sper să vedeți. Nu i-am mai adăugat nimic decât aceste cifre aici, într-o parte. La fiecare felicitare. Pe plicuri nu am pus. Sincer, nici nu știu de ce am pus plicurile acelea. Dar m-am gândit că poate, eu știu, o să scriu anumite chestii pe care să le mai fac sau care să nu le mai fac și o să le bag în plicul acesta să mă uit la vlogmasul viitor. Acum nu știu, voi ce părere aveți? Să-mi spuneți în comentarii. Cred că, sincer, motivul pentru care mi-a luat atât de mult să fac acest calendar a fost această ață pe care am ales-o și care nu a fost foarte inspirată. Dar asta este. Restul a mers foarte repede și făcutul coperții, chiar nu mă așteptam să meargă atât de repede. Cel mai mult mi-a luat să cos chestiile astea. Dar v-am zis, dacă folosiți ață simplă, nu o să vă ia la fel de mult ca și mine. Priviți cum arată tot dezastru din casă și pe birou și pe peste tot. Foarte multe nebunii. Ia, priviți. Da, deci așa arată
acest calendar de advent și m-am gândit să fac acest calendar de advent pentru că în perioada asta toată lumea își cumpără calendare de advent și este foarte mult consumerism, așa că m-am gândit să facem ceva pentru noi și să folosim un calendar de advent din felicitările vechi pe care toată lumea cred că le are și să le folosim în loc să le aruncăm, putem să le ținem ca amintire sau, eu știu, puteți să puneți peste, să acoperiți scrisul și să treceți ce faceți cu familia. Puteți să nu faceți numai activitățile, de exemplu, pe care le fac eu. Puteți să, eu știu, să gătiți sau să faceți chestii care vă fac plăcere și să puneți în acest calendar de advent și în fiecare an când vă veți uita la anul anterior sau peste ani, o să vă aduceți aminte ce ați făcut împreună cu familia. Sincer, procesul cel mai rău mi s-a părut cusutul acela pentru că am folosit macrame. Dacă foloseam ață normală, așa cum a folosit în tutorialul acela pe care o să vi-l las în descriere, pentru că poate cu siguranță fata de acolo vă explică mult mai bine, cred că dacă foloseam ață din aceea normală, sigur, mergea mult mai repede. Dar m-am complicat și asta este, mie îmi place să mă complic, se pare. Însă la celelalte jurnale pe care le am, acelea cu vision board și cel de filme care s-au dezlipit în totalitate, la acela o să folosesc ață normală. Și o să meargă repede, adică nu mi s-a părut foarte grea cusătura, că adică ceva de rutină după ce te prinzi cum se face, dar da, a durat mult pentru că mi se tot încurca ața aceea și fiind hârtia subțire, ața groasă, se rupea hârtia, trebuia să bag în altă gaură, a fost adevărat chin, vă zic, deci ața face totul. Da, deci acesta este de decorat în interior, sincer, aș vrea să îl decorez atunci când fac în fiecare zi, o să decorez pagina în care scriu și în care pun ceea ce am făcut. Pentru activități v-am zis că încă mă gândesc și aștept să văd că și Cătălina de la Perimetru Cătălina are câte ceva, așa că o să-mi las o zi, două special pentru proiectele ei, pentru că vreau să fac și din proiectele ei și da, în prima zi sigur o să știu exact ce voi face și atunci o să vă las și hârtiuța cu ce activități vor fi. Dacă vreți să le faceți împreună cu mine, eu o să vă las Facebook-ul și Instagram-ul dacă vreți să mă tăguiți să-mi arătați ce ați făcut și voi. Și da, cam atât, că e 1 noaptea, până editez vlogul, asta este. Mâine să fac curat, că în seara asta nu mai am nicio putere. Așa că pe vineri, și vineri o să vedem ce mai facem, că deocamdată nu știu. Seară faină!